Astăzi o să ghicim țări. Ia, nu mai. Ghicește țara după steag. Hai, ce? La final am o surpriză pentru tine. Ia, ce aici? 1. Ce Mă țară gândesc. este aceasta? Lasă. România. România. 2. Dar aceasta. Ce mă asta? Nu știu. Italia. Ce e? Italia. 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 Trecem la nivelul greu. 3. Ce țară este aceasta? Bă, nu știu. Eu zic că Spania. Nu m-am uitat la videoclip. Eu zic că Spania. Spania. Ce mă? De unde? Să trăiască 100 de ani. De unde? Abonează-te și apasă pe like. 4. Dar această țară. Portugalia. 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 Trecem la cel mai greu și ultimul nivel. Sper că deja te-ai abonat. 5. Ce țară este aceasta? Ce țară e mă asta? Ia să mă gândesc eu. Ce țară e? Anglia. Scrie în comentarii răspunsul tău. Da, chiar e Anglia.